Bună, eu sunt Alex și astăzi vom face încă un episod din seria O lectură pe zi. Zilele astea n-am postat pentru că sunt puțin răcit, am fost și la control, mai multe chestii, da? Și am mai postat vreo 4 zile, cam mult. Da, 4 zile. Și, nu știu, eu cred că o să continuăm seria asta, că mă gândeam să ne continuăm, dar păcat de ea, că ea a fost foarte frumoasă și încă e. Da, deci aș vrea să continuăm această serie și o să încerc să postez în fiecare zi de acum. De o zi poate nu o să mai postez, dar nu. Bun. Am ajuns la capitolul în Africa. Mai țineți minte că a venit o rândunică și a anunțat că pe maimuțele doare burta și țineți minte, uitați-vă în episodul Parcul 4. Da, Parcul 4 pe acolo. Acesta este episodul 5. Și al patrulea episod cu cartea, din care citesc în cartea Doctorul la mă doare. Bine. În Africa, animalele împachetară de grabă lucrurile și porniră la drum. Acasă rămaseră numai iepuri, arici și liliece. Cum ajunseră pe țărmul mare, animalele zăriră o corabie grozavă. Iarăși o imagine. Tarară. Îmi place imagine. Faină. Rămâne zbură înainte corabiei, arătându-i doctorul la mădoare drumul. Nu departe, pe o colină, nu știu ce e. Așteptă capitanul Robinson, Vaina și Tani, împreună cu porcelușul Groh și maimuța Cici. Îl ajutară pe doctor să aducă pe punte geamantanul cu medicamente. Toate animalele urcaseră pe corabie și tocmai voiau să pornească la drum, când doctorul strigă: Stați puțin, vă rog. Ce s-a întâmplat?" întreba crocodilul. Așteptați, strigă doctorul. Vedeți, eu nu știu unde-i Africa. Trebuie să mă duc să întreb. Crocodilul început să râdă. Nu e nevoie, fii pe pace. Duminică o să-ți arate drumul. Ea a fost de multe ori în Africa, rândurile zboară în Africa și în fiecare toamnă. Bine înțeles, spuse rândunica, o să-ți arăt bucuroasă drumul spre Africa. Și zbura înaintea corabiei, arătându-i doctorului Amădoare drumul. Rândunica zbura în Africa, iar doctorul Amădoare cârmea corabia pe urmele ei. Încotro zbura rândunica, într-acolo se îndrepta și corabia. Noaptea se făcea întuneric și nu nu. Atunci aprindea un felinar mic, îl lua în cioc și zbura cu el. Astfel doctorul vedea și noaptea și putea să-și conducă corabia. Au mers, ei ce-au mers, când într-o bună zi întâlniră în cale un cocor. Spuneți-mi, vă rog, pe corabia voastră se află vestitul doctor Amădoare? Da, răspunse crocodilul, vestitul doctor Amădoare se află pe corabia noastră. Rugați-l să se grăbească, spuse cocorul, că maimuțele se simt din ce în ce mai rău. Îl așteaptă cu mare nerăbdare. N-aveți grijă, spuse crocodilul. Navigăm cu toate pânzele sus. Maimuțele nu mai au mult de așteptat.
Auzind acestea, cocorul zbură bucuros înapoi să spună maimuțelor că doctorul Amădoare va sosi în curând. Corabia sălta iute pe valuri, crocodilul stătea pe punte. Deodată zări niște delfini care veneau în întâmpinarea corabiei. Spuneți-mi, vă rog, grăiră delfinii, nu cumva pe corabia asta se află vestitul doctora Mădoare? Da, răspunse crocodilul, vestitul doctora Mădoare se află pe corabia asta. Fiți buni și rugați-l să se grăbească, încă maimuțele se simt din ce în ce mai rău. N-aveți grijă, răspunse crocodilul, navigăm cu toate pânzele sus. Maimuțele nu mai au mult de așteptat. Oare a doua zi de dimineață, doctorul zise către crocodil, oare ce se vede acolo înainte? Parcă-i fi o fâșie nesfârșită de pământ. Cred că e Africa. Da, e Africa, strigă crocodilul. Africa, Africa. Curând o să ajungem în Africa. Uite struții, uite rinocerii, uite și cămilele. Uite elefanții, am ajuns în Africa, unde m-am născut. Africa, Africa, drag și scump pământ. Și următorul capitol e furtună. Îl știm și pe ăsta. Dar e lungă. E lungă partea asta a cărții. Dar partea a doua nu o să mai citim, că nu, e prea mult de citit și partea a doua în seria asta. Chiar dacă te suai. Da, sunt capitol foarte interesant. Am văzut numele lor și pare foarte interesant. Bun, hai să continuăm, nu mai stăm să facem atâta. Dar numai decât se stăni furtuna, ploaie, vânt, fulgere, tunete. Valurile erau atât de mari că te apuca groaza când te uitai la ele. Deodată se auzi un zgomot înfricoșător. Trosc, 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 tro-o-osc. Și corabia se înclina într-o parte. Ce-i asta? Ce s-a întâmplat? Întrebă doctorul. Naufragiu, strigă papagalul. Corabia noastră s-a izbit de o stângă și s-a sfărmat. Ne scufunăm să scape cine poate, dar eu nu știu să nu, strigă Cici. Nici eu, strigă la rândul lui Groh-Groh. Începură să plângă amarnic. Spre norocul lor, crocodilul le așeză pe spinarea lui cealaltă și porni prin valuri drept spre mal. Ura, au scăpat tefer și nevătămați, toți au ajuns cu bine în Africa, dar corabia lor a pierit. Un val uriaș se prăvălise peste ea, sfărmând-o în bucățele. Cum să se întoarcă acasă? Căci altă corabie nu aveau. Ce o să-i spună capitanul lui Robinson? Se lasă întunericul. Doctorul și dobitoacele sale picau de somn. Erau uzi până la piele și tare osteniți, dar Amădoare nici nu se gândea la odihnă. Să pornim iute mai departe. Să ne grăbim, trebuie să salvăm maimuțele. Bietele maimuțe sunt bolnave și mă așteaptă cu nerăbdare să le vindec. Capitolul următor e cam lung ca să-l citim azi. Deci, na, lasă-ți asta. Ca să vă las încă puțin în suspansie. Da, cam aceasta a fost lectura de azi. Ce să vă mai zic?
Nu știu. O să încerc să postez des, da? Adică cam aproape în fiecare zi, când pot, o să postez, când am și timp. Bine, n-am avut nici chef câteodată zilele astea, dar mi-a revenit chiar. Așa că poezia noastră cea de toate zilele. Like, subscribe și clopoțelul. Și cel mai important, nu uitați să citiți minim 10 minute pe zi, nu cum zic ăștia 6 minute. La revedere!